stai tu, Marie! Servus! Ioi, faină ești tu, dar pe... Stai că nu te văd bine. Ioi, mândrești. Dar pe ce faci acolo în copac? Ne culeg niște nuci. Nuci. Faci dulceață, ce faci? E nuci. Îi fabrice cu ele. Bună aia. Buni orhi și la iarnă. Tu, Marie, stai să spun orice. Tot am vrut să te întreb tu. Auzi, tu știi care e diferența dintre un minut de sex oral și un minut de sex anal? Nu știu. No, n-ai tu 2 minute să îți explic. Ce mă, drace de acica, și ți-o dau o nucă în cap. Nu hibo lungă tu, că doar... O, e mine, mă, dar voi nu... Ia, așa mi. Cu ce dai jos, Marie? Cu Rexona.